Ține! Și vânzarțul stăpân. Vânzare. Ce dai tu dâns? Îmi bagi blanci la ea. Dar și poate ea. Ești, poate ea, chimboscă, dar ea n-a dus așa. Trebuie masă fi ursule. Doamne, doc. Ce mai om? Ia ca-ți purtat ăsta, dragă, la momentul. Eu pentru o crede că ți-a neprins, precis. Asta e zul. Un leu, o buboană, 2 lei, o piciară, 3 lei și un pahar cu gin. Nu poți să ne crezi, cheamă-ți. Doamne, Ce s-a întâmplat? ia ca-ți purtat ăsta, dragă, de mai mult. Și cât dacă să le crezi? Bagi blanci la ea. Bate în pală. Nu nimic, o injecție în bunic te va durea un pic. Sârbă!